Cred că una dintre cele mai mari provocări ale unei relații nu este să găsești iubirea. Este să păstrezi relația vie după ce descoperi că omul de lângă tine nu este ca tine. Știu că poate părea ciudat, pentru că atunci când ne îndrăgostim, avem impresia că ne-am găsit sufletul pereche. Omul care ne înțelege când nici noi nu ne înțelegem, omul care ne completează, omul care ne vede și, într-un fel, este adevărat. Dar după o perioadă apare inevitabil realitatea. Și realitatea spune ceva foarte simplu. Omul pe care îl iubesc nu este eu. Are alte nevoi, alte ritmuri, alte priorități, alte răni, alte frici, alte moduri de a vedea lumea. Și atunci începe adevărata relație. Nu în perioada în care ne asemănăm, ci în perioada în care descoperim diferențele. Observ foarte des în cupluri un fenomen interesant. La început, diferențele sunt romantizate. Ea spune, îmi place că este atât de spontan. După câțiva ani spune, nu poate să planifice nimic. El spune, îmi place că este atât de atentă la detalii. După câțiva ani spune, controlează tot. Observi, de multe ori nu persoana se schimbă. Se schimbă perspectiva noastră asupra diferenței. Ce admiram cândva începe să ne deranjeze. Ce părea complementar începe să pară incompatibil. Și atunci apare întrebarea, cum facem să rămânem împreună fără să încercăm să ne transformăm unul pe celălalt? Cred că una dintre cele mai mari iluzii despre relații este că iubirea înseamnă compatibilitate perfectă. Nu există. Nu am întâlnit niciodată doi oameni care să fie identici. Și, sincer, nici nu cred că ar fi sănătos. Pentru că diferența este cea care ne provoacă să creștem. Problema nu este existența diferențelor. Problema este intoleranța față de ele. Momentul în care încep să cred că felul meu este singurul mod corect de a trăi, momentul în care încerc să-l repar pe celălalt, să-l educ, să-l schimb, să-l aduc mai aproape de versiunea pe care eu o consider acceptabilă, acolo începe lupta. Știi care este una dintre cele mai frecvente surse de conflict? Nu banii, nu copiii, nu sexul, ci așteptările. Pentru că intrăm într-o relație cu un scenariu despre cum ar trebui să fie un partener, despre cum ar trebui să se comporte, despre ce ar trebui să simtă, despre ce ar trebui să aleagă. Iar când realitatea nu se potrivește cu scenariul, apare dezamăgirea. Nu pentru că omul din fața noastră este greșit, ci pentru că nu este personajul pe care l-am imaginat. Cred că iubirea matură începe în momentul în care renunțăm la proiectul de a-l transforma pe celălalt. Știu că este greu. Pentru că atunci când iubim, vedem și potențial. Vedem ce ar putea fi, ce ar putea ajunge. Vedem cât de frumoasă ar fi relația dacă ar schimba doar câteva lucruri. Și uneori chiar are nevoie să schimbe câteva lucruri. Dar există o diferență uriașă între creștere și remodelare, între evoluție și control, între susținere și corectare. Mă gândesc adesea la relații ca la un dans. Dacă unul dintre parteneri încearcă permanent să-l tragă pe celălalt într-o anumită direcție, dansul devine o luptă. Dacă fiecare dansează singur, relația dispare. Dar dacă ambii învață să-și păstreze propriul ritm și totuși să rămână conectați, apare armonia. Nu perfecțiunea, armonia. Și cred că acesta este unul dintre cele mai frumoase obiective ale unei relații. Nu să fim la fel, ci să învățăm să dansăm împreună. Mulți oameni confundă apropierea cu fuziunea. Vor să știe tot, vor să facă tot împreună, vor să simtă tot împreună, vor să aibă aceleași opinii, aceleași pasiuni, aceleași alegeri. Mai ales femeile. Dar o relație sănătoasă are nevoie și de spațiu, de autonomie, de individualitate, de locul acela în care eu continui să fiu eu, iar tu continui să fii tu. Pentru că atunci când unul dintre parteneri începe să dispară, relația nu devine mai puternică, devine mai fragilă. Poate ai observat asta și tu.
Există cupluri care fac absolut tot împreună și totuși nu se simt apropiate. Și există cupluri care au activități separate, prieteni diferiți, pasiuni diferite și totuși sunt profund conectate. De ce? Pentru că apropierea adevărată nu se măsoară în timpul petrecut împreună, ci se măsoară în calitatea prezenței. Poți sta lângă cineva 10 ani fără să îl mai vezi și poți avea o conversație de o oră care creează o conexiune profundă. Cred că una dintre cele mai mari frici ale oamenilor este că dacă îi lasă celuilalt libertate, îl vor pierde. Și atunci controlează, verifică, insistă, se agață. Dar iubirea nu crește în captivitate. Iubirea are nevoie de libertate. Nu pentru că libertatea garantează că omul rămâne, ci pentru că, fără libertate, nu mai vorbim despre alegere, vorbim despre obligație. Iar iubirea care rămâne nu doar pentru că nu poate pleca, nu este iubire, este captivitate emoțională. Există o întrebare care mi se pare foarte importantă. Poți să fii tu însuți în relația ta? Poți să spui ce gândești? Poți să ai propriile opinii? Poți să ai propriile nevoi? Poți să ai propriile limite? Poți să ai propriile alegeri? Sau simți că trebuie să te adaptezi permanent pentru a păstra pacea? Pentru că atunci când adaptarea devine permanentă, apare resentimentul. Și resentimentul este unul dintre cele mai periculoase lucruri pentru un cuplu. Nu vine zgomotos, nu apare într-o zi, se acumulează, puțin câte puțin, până când relația începe să se golească de vitalitate. Cred că una dintre cele mai frumoase forme de iubire este aceasta. Să pot vedea diferența ta fără să o percep ca pe o amenințare. Să pot respecta libertatea ta fără să mă simt abandonat. Să pot avea propria identitate fără să mă îndepărtez de tine. Să pot spune, suntem diferiți și totuși suntem împreună. Poate că adevărata maturitate relațională nu înseamnă să găsim omul perfect compatibil. Poate că înseamnă să devenim suficient de maturi încât să putem iubi și ceea ce este diferit de noi. Pentru că acolo începe adevărata întâlnire dintre doi oameni. Nu în asemănări, acolo este ușor, ci în diferențe. Acolo se vede cât de mult spațiu are iubirea noastră. Și aș vrea să închei cu un gând. Poate că scopul unei relații nu este să devenim unul. Poate că scopul unei relații este să rămânem doi oameni întregi care aleg în fiecare zi să construiască un noi. Un noi care nu anulează individualitatea, nu cere sacrificiul identității, nu transformă iubirea în control, ci creează un spațiu în care și eu și tu putem exista. Iar atunci când se întâmplă asta, relația nu mai este o luptă între două lumi. Devine locul în care două lumi diferite învață să trăiască împreună.